Scena politică a Republicii Moldova este devastată de scandaluri politice. Alianța pentru Integrare Europeană se pare că nu mai există. Partidul Liberal Democrat din Moldova și-a anunțat ieșirea din alianță, dar va rămâne fidelă programului de guvernare asumat odată cu constituirea AIE2. Partidul Liberal Democrat din Moldova se declară atașat în continuare programului de guvernare și continuă susținerea politică a Guvernului Alianței pentru Integrare Europeană, având ca scop principal integrarea europeană a Republicii Moldova. De asemenea, liderul PLDM susține că partidul pe care îl conduce vrea un nou acord AIE, însă nu a precizat care ar fi prevederile acestuia. Partidul Liberal Democrat din Moldova se adresează partenerilor din Alianța pentru Integrare Europeană să înceapă neîntârziat negocierea unui nou acord de redresare și de funcționare în continuare a majorității parlamentare în baza componentelor AIE, cu excluderea din textul noului acord a prevederilor neconforme legilor și practicilor democratice. Partidul Liberal Democrat din Moldova se declară împotriva declanșării mecanismului alegerilor anticipate și se adresează partenerilor din Alianța pentru Integrare Europeană să păstreze majoritatea parlamentară pro-europeană din actualul Parlament și să contribuie prin reformarea AIE la ridicarea eficienței actului de guvernare din Republica Moldova. Criza politică din țara noastră cunoaște o situație fără precedent. Înainte ca liderul PLDM să anunțe că renunță la prevederile acordului, Marian Lupu atenționase că dacă Vladimir Filat se aliază cu comuniștii, atunci alianța se va destrăma. Orice vot a unei fracțiuni în alianță împotriva partidului nostru și orice încălcare a protocolului alianței va duce automat la constatarea de facto anulității acordului politic de constituire a guvernării actuale. Președintele Republicii Moldova a luat atitudine vis-a-vis de certurile politice și a declarat prin intermediul purtătorului de cuvânt Vlad Țurcanu că va purta discuții separate cu liderii partidelor de la guvernare. Președintele Nicolae Timofti va purta consultări în perioada imediat următoare cu liderii partidelor parlamentare pentru a se edifica asupra pozițiilor pe care le au acestea în condițiile în care astăzi una dintre componentele Alianței pentru Integrare Europeană, Partidul Liberal Democrat, a anunțat dorința de a renegocia acordul de constituire a coaliției de guvernare. Totodată, Vladimir Filat a propus colegilor din Alianță ca acordul de constituire să fie revizuit. Partidele membre ale Alianței pentru Integrare Europeană trebuie să-și reconfirme votul de încredere pentru guvern și pentru programul său de activitate. Dacă cuiva încurcă premierul Filat sau guvernul în întregime, să iasă și să o spună deschis și să înceteze, ori să înceteze atacurile asupra guvernului. Amintim că Alianța pentru Integrare Europeană 2 a fost constituită pe 30 decembrie 2010. După o lună de negocieri, liderii PLDM, PD și PL au semnat acordul prin care au pus bazele Alianței de Centru-Dreapta. În Parlament, Alianța de Guvernare este reprezentată de 58 de deputați.